Dacă ai doar 2 săptămâni la dispoziție să vizitezi Norvegia, ce alegi? Nu e o alegere ușoară, pendulezi între încercarea de a vedea cât mai multe locuri și dorința de a le descoperi cu adevărat. Noi am plecat din Belgia convinși că aveam traseul perfect. Pe hartă părea totul simplu. Încă un fiord, încă o cascadă, încă un oraș. Și dacă tot am ajuns până aici, de ce să nu mergem până la Aalesund? Dar vă ziceam în episodul anterior că Norvegia nu se descoperă pe hartă, se descoperă kilometru cu kilometru. După doar câteva zile, traseul pe care îl pregătisem de acasă a trebuit să se schimbe. Și nu pentru că am greșit planificarea, ci pentru că realitatea era mult mai frumoasă. Și ne-am convins pe traseu că nu merita să alergăm doar ca să mai bifăm o destinație. În clipul trecut am nuanțat câteva dintre cele mai răspândite mituri despre Norvegia. Astăzi mergem pas cu pas mai departe și vă arătăm traseul pe care l-am făcut noi. Nu-i musai traseul perfect, dar e ceea ce am vizitat noi în Norvegia și vă spunem ce a meritat cu adevărat și ce am schimbat dacă am pleca din nou mâine. Iar dacă plănuiți și voi o vacanță în Norvegia, rămâneți până la final. Seria abia începe și în episoadele următoare vom intra în detalii în fiecare dintre aceste locuri pe care noi le-am vizitat. Vom vorbi despre organizare, despre viața în camper prin prisma noastră și, bineînțeles, despre costurile reale ale unei astfel de călătorii. Dar haideți să vă arăt traseul nostru. Un traseu care a început cu un plan făcut acasă și care s-a transformat zi după zi într-o experiență pe care n-am putut-o anticipa. Dar harta asta spune doar pe unde am trecut. Poveștile adevărate abia acum încep. Și vom opri în fiecare dintre locurile care ne-au rămas în suflet. Vom merge împreună la Stegastein și Flam, unde am văzut prima dată fiordurile de sus. Vom descoperi Bergen și insulele fermecătoare din apropierea lui. Vom merge pe sub cascadă sau vom traversa pe deasupra ei. Vom urca la Preikestolen și apoi vom explora străduțele liniștite din Gamble Stavanger. Și, bineînțeles, vom povesti despre momente mai puțin cunoscute, serile petrecute cu camperul lângă fiord, pescuit, locuri pe care le-am simțit aproape de inima noastră. Măcar pentru câteva ore ne-am simțit ca și cum Norvegia ar fi fost a noastră. Ce a meritat cu adevărat? Ei bine, dacă ne-ați întreba astăzi ce a meritat cel mai mult în Norvegia, probabil v-ați aștepta să începem cu o listă de obiective turistice. Dar adevărul este că niciunul dintre ele n-ar fi însemnat la fel de mult dacă am fi fost în grabă acolo. Pentru mine, ce a meritat cu adevărat a fost felul în care am trăit această călătorie. Și poate că ar merita să spunem că este cea mai lungă dintre călătoriile noastre cu camperul. Și cum planul nostru încă nu-i finalizat, a fost o ocazie de a înțelege ce modificări ar trebui să-i aducem, astfel încât să corespundă nevoilor și nivelului de confort pe care ne-l dorim. Și ce altceva mai meritat a fost drumul. De foarte multe ori, cele mai spectaculoase momente apăreau între două opriri. După fiecare tunel se deschidea un alt fiord, după fiecare curbă apărea o cascadă și de multe ori ne opream fără să fi fost ceva trecut pe hartă. Ce altceva mai merită? Sunt fiordurile. Cu ani în urmă am văzut fiordul de la Trondheim, cu totul diferit, mult mai larg. Îl văzusem și pe cel din Montenegro, Golful Kotor, impropriu numit fiord. Am văzut multe fotografii cu fiordurile Norvegiei înainte să plecăm, dar nimic nu te pregătește pentru momentul când ajungi acolo. Să privești Aurlandsfjord de la Stegastein
Să cobori apoi la Flam și să vezi aceeași apă de la nivelul fiordului sunt două perspective complet diferite ale aceluiași loc și amândouă merită trăite. Dacă mâine am plecat din nou în Norvegia, ce am schimba? Greu de zis. Cu siguranță i-am alocat mai mult timp. 2 săptămâni au fost la limita dintre a alerga și a te bucura de călătorie. Cu siguranță am schimbat ritmul. Înainte să plecăm, eram convins, cel puțin eu, că o vacanță reușită înseamnă să vezi cât mai multe lucruri. Norvegia ne-a învățat exact opusul. Nu numărul locurilor contează, ci timpul pe care îl petreci în ele. Și tocmai de asta am renunțat la a vizita locurile pe care le aveam planificate de acasă, tocmai pentru a ne putea bucura un pic mai mult de călătorie. Asta nu înseamnă că nu mi-aș dori să văd Alesund într-o zi. Și sper să se întâmple curând. Înainte de plecare, eram convinsă că dacă nu ajungem la Alesund și la alte fiorduri celebre, aș avea impresia că am ratat ceva. Astăzi nu mai cred asta, pentru că dacă aș fi alergat să vedem încă 2-3 locuri, probabil că am fi pierdut exact ceea ce ne-a făcut să iubim această călătorie. Libertatea de a schimba planul atunci când descopeream ceva care ne plăcea mai mult. Și poate că cea mai importantă lecție pe care ne-a oferit-o Norvegia este că nu trebuie să încerci să o cucerești dintr-o singură vacanță, că nu vei reuși și nici nu-i nevoie. Mai bine alegi un traseu realist, lași loc pentru surprize și te bucuri de fiecare oprire. Restul va fi întotdeauna un motiv să revii. Acesta a fost traseul nostru prin Norvegia, dar fiecare punct de pe această hartă ascunde o poveste. În episodul despre miturile Norvegiei am vorbit despre lucrurile care ne-au surprins înainte și în timpul călătoriei. De acum înainte vom lua fiecare dintre aceste opriri la rând, vom reveni la Stegastein și Flam, vom explora Bergen și insulele din jur, vom merge la Lattefossen și la Preikestolen, vom descoperi Stavanger și vom povesti cum este cu adevărat să traversezi Norvegia cu un camper. Sau, mă rog, o parte din Norvegia într-un camper. Iar când vom trage linie peste toate cheltuielile, vom publica și episodul despre costurile reale ale acestei călătorii. Așa că dacă vreți să continuați călătoria alături de noi, vă așteptăm în următorul episod. Dacă v-a plăcut acest clip sau ați aflat ceva nou, apăsați butonul de like. Pe voi nu vă costă nimic, iar pentru noi înseamnă enorm. Dacă nu sunteți abonați, vă invităm să vă alăturați canalului nostru. Urmează multe alte povești, locuri spectaculoase și informații utile pe care sperăm să le găsiți de folos atunci când vă veți planifica propria voastră aventură. Iar dacă aveți un prieten care visează la Norvegia sau își pregătește deja vacanța, distribuiți-i acest clip. Poate îl va ajuta să aleagă un traseu mai bun sau poate îi va da curajul să pornească la drum. Vă mulțumim că ne-ați fost alături și ne vedem foarte curând în următorul episod din călătoria noastră prin Norvegia. Pe curând! Mersi!